Salutare toată lumea, sunt Ștefan și astăzi o să facem un nou episod de Farming Simulator 16. Suntem alături de Georgica. Hai, Georgica, Ce faimosul youtuber. suntem youtuber, stați să mai Bine, nu sunt faimosul youtuber. Oh, scuze. Nu sunt faimosul youtuber. Unde-i tractorul meu? Da, mă, tractor! Eu acum o să plec. Iar eu vreau să încerc să cumpăr. Dacă jucați de multiplayer pe o altă hartă în afară, dacă jucați pe harta Vezi că eu prietenilor, la auto. nu puteți să... Cumpărați. Da. Ba, da, eu pot să. Da, că e harta mea. Du-mă, eu la tine. Poți să. Ce mi-a trebuit? Eu că am cumpărat de tine. Am făcut la bani când am văzut. Uite, ba. Bă, Georgica! Uite cum merge. Căutăm tractorul așa. Vreau să cumpăr. Cumpără, bă, o mașină, că vreau mașina! Nu vreau să cumpăr. Am dat până la noi. Am făcut o culoare acolo. Tata, tata! Așteptați un pic. O să revenim. Am revenit că l-a sunat totul, Georgica. Ei! Mai dă o strântă, bă. Dar așa că nu mai știu să conduc tractorul. Haide! Te-am pupat! Ce mă fac? Cu tractor. Mașina BMW i8X. Unde ești? Sunt aici. Eu nu știu unde ești. Gata, bă. Sunt acasă. Dar cum am venit așa? Vede la sunt acolo. Bă, i-a pus cineva ăsta automat. Cine n-ai bani? Uite-vă, uite-vă! Uite-vă, uite-vă! Păi n-ai nimic în ăla. Ai, cum să vină aia să le calc. Ce naiba? Uite, bă, uite, bă! Am plecat. Și acum unde îl duce? Ce fac? O, mă! Nu știu unde îl duc. Georgica, tractoarele știi unde le punem? Unde? Dar ascultă-mă că dacă nu ți le pun nici eu la loc. Unde? Stai așa. Eu sunt tractorul tău. Stai mă că trebuie să ies, că mi-apare aia albastră. Și nu-mi place. Uite, tractoarele băgăm aici, care în Dar capele. nu cape toate. Bă, le bagi pe alea galbene și pe alea albastre. Da. Și eu ne-am mai pus și acolo lângă vaci. Nu, pui și acolo. Așează-te cum ți le așeza și tu. Bine? Oh my god, asta durează. Eu mă duc să te înșe pe vaci. Despacito, asito, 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 asito. Înțelegeți. Cu ce tractor ești? Mașina. Așa, și mașinile unde... Tu unde ți le-ai așezat mașinile? Acolo, lângă galurile, lângă vaci. Ce faci, mă? Du-te și așa, mile și mie, te rog. Unde faci, bă? Nu mai știu să conduc, ca să merge cu prea multă viteză. Ia și un tir, bă, ca să recărăm mai repede. Și o remorcă? Da. Nu stai așa să-mi bag ăsta aici. Stai așa. Stai, mă! Nu mai iau cu el. Ce culoare? Nu știu. Nu le iau. Nec. Nu, știu să le iau. Așa mă. Hai, mă, unde e? Uite. Ce culoare, ce culoare, ce culoare, ce culoare. Portocaliu. Și remorcă. Ia, te că e ușor de asta. Da, și remorcă. Uite.
Stai că trebuie să mai cărăm. Nu, bă, nu mai încape. Păi da, trebuie să mai cărăm din ele. Acum ia remorca. Direct nu de la Gata, am luat-o. Vin Trecem cu una. tirul. Dacă nu știu cam de mâna adio. Cred că am luat-o, uite unul. Portocaliu cu portocaliu cu portocaliu. S-a scos. Nu, asta. Las că sunt eu cu tractorul, că le fac eu. Tu bagă-mi tractoarele. Aici, în asta, bă. Bă, bagă-mi tractoarele. Imediat. Dar stai că trebuie să mă car în... Stai că am virus. Tu ai? Nu. Te-am întrebat. Gata. Ho, hai mașina mea. Am să revin imediat. Am revenit aici, facem Minecraft. Minecraft e frumos! Pentru astăzi... Ce drogul? Da, până aici a fost episodul de astăzi. La revedere, pa, pa! Vreau să ascultați pe